La mormântul Marilei, romanță. Străinul, fata, Ianec, mama, prietena. Străinul. Colo, pe apa cotită, nimeni cu lunca înverzită, ce-i cu movila frumoasă? Jos, ca o cunună aleasă, în zmeurișe gătită. Marginea cu iarbă mică, vârful tot e numai floare, un prun din ea se ridică și în trei drumuri e tivită. Unul dreapta îl ține, un altul spre căscioară, altul stânga se aține. Cu vasul trec eu pe aici, iar tu, dragă fată, să-mi zici, ce-i cu movila frumoasă? Fata. De-a întreba, frățioare, satul întreg o să-ți spună. Stata Marâlea în căscioară și zace acum în țărână. Urma ce îndreaptă răsare, pas de păstor o petrece. Asta-i a maicii cărare. Pe aici prietena-i trece. Iată de ziua-i lumină. Sosesc la mormânt de se închină. După petroi te pitește, durerea ascultă de poți. Și vezi ce rău pătimesc. Din dreapta iubit o să vină. Maica de acasă grăbește, din stânga prietena în zori, agale apar ei toți cu brațe de flori și jelesc. Ianec. Ah, Marâlio, în acest ceas, ochi în ochi n-a fost cătare, nici de dor îmbrățișare, zorii iată s-au retras. Te așteaptă al tău iubit, tot mai dormi, nu te-ai trezit? Sau te-am supărat chiar eu? Ah, Marâlio, dorul meu, Doamne, unde te pitești? Nu, în zor nu te-ai culcat, nici eu nu te-am supărat, dar te-ai dus, nu mai trăiești, te-a închis movila în ea. N-ai să mă mai vezi vreodată, dragul în veci nu te-o vedea. Mai demult, către somn mele n-am disperarea, tot gândind că atunci când mă scol, tu mi-ești zarea. Și aveam somnul ca boarea. Acum voi dormi aici, departe de lume. Când pleoapele se închid, ia să-mi apară anume. Spre vecii să mă îndrume. Eram gospodar și eram fericit pe pământ, mult lăudat de vecini și de tatul cărunt. Acum tu, tată, suspini. Eu n-am Dumnezeu și nici rost. Aleagă-se praf de ogor. Și fânul sfârșească-se prost, vecinii să fure ce vor și lupii cirea de-a sfâșie. Oh, duse-i Marâle în vecie. Casa tătuca mi-ar da și o avere cu ea, să-mi iau gospodină în adins, unul și altul ar vrea. Ah, nu mai e al meu dor. Pițitorii spună ce vor. Nu pot, oricât m-aș lupta. Dar uite ce gând m-a cuprins. În lumea largă-i pleca. Nimeni nu știe unde sunt. Chiar de-ți căta zi de zi, nu voi mai fi pe pământ. Drept la moscali mă-i opri, să mă ucidă cum vor. Ah, nu mai e al meu dor. Mama. Mai în zori, de ce n-am fost? Lumea în câmp e adunată. Nu mai ești al vieții rost. Cine somnul să-mi abată? Noaptea întreagă am bocit și spre ziua m-a dormit. Șimon e la câmp plecat, până ce soarele-o ieși, milă e și de durere somnul mi-a cruțat. Nemâncat și gata de-a cosi, cosește cât ți-o plăcea, eu de aici nu voi pleca. Să mă întorc spre casă iar? Cine prânzul să-l gătească? Cine să stea cu noi la masă? Nu mai ești. Ah, e în zădar. Când pe tine te aveam, Doamne, ca în cer trăiam. Când și joc la noi în prag, satul întreg venea de drag. De la vesel secerat până la strașnic semănat. Nu mai ești, pustiu și recei, cine vine iute trece. Tinda casei ruginește, curtea mușchiul o înverzește. Domnul ne-a uitat și toți de știai tu, nu mai ești Marâlio, nu! Prietena. La apă în unduire, în zori stăteam mereu. Vorbeam despre iubire, de dragul tău și al meu. Împreună
Nu mai stavăm de povești. Nu mai ești. Ah, nu mai ești. Cine taina-mi va rosti? Cui m-o-i mai destăinui? Și de nu vom împărți bucurie și tristețe, tristă tot mereu voi fi. Bucuria o să înghețe. Străinul. Străinul toate le aude și în lacrimi ochii joacă. Ploapele șterge ude și pe râu cu vasul pleacă.